Pizza, Reindeer, Omnitrix, Ben 10, Lion. Desigur că-i tata lui Buccio. Așa-i. Garajul lui Fulger ar fi trebuit să-l pun acolo pe Fulger. Furgonet. Pătuț. Da, pătuț. Jeep. Luigi. Billy Love. Sally. Autec. DJ. Golf. Hai, nu poți intra. Rock. Nu, am uitat. Nu, că am uitat. Clownet. Skateboarding. Campionul. Plăsuță. Robotelia. Mumie. Piticot. Mator. Discul fermecat. Așa îi se zice, discul fermecat care are 40 de luni. Rachetă. Aripioară. Un erou al lui Ben 10, nu prea știu cum îl cheamă. Toaletă carapace. Doc. Fulger. Rege. Bookshop. Rack. Star. Acer. Hake. Fulger McQueen. Adică Alex. L-am confundat pentru că era la fel. Mauxter. Acer. Make. Astea? Du-te, hai că mai filmezi, ce faci? Egg, Maxi, Raymond, Hakin, Drago, Flo, Hive, Fulger, Sherifful, Bigaron, Fulger McQueen cu cauciucuri albe, Hai, stai acolo, nu pot filma. Așa, acum. Work, Red, Bookshop, Hormy, Guido, Haste, Razor Handsome, Shaggy, Heist, Mather, Mac. Andrei, ce-ai făcut? Hai, continuă, că te filmezi. Lasă pe Andrei. Tweety. Dar stai, Luci, nu treci așa dintr-o parte în alta, ia în ordine. Unde? Nici nu am văzut unde e pus. Să dintr-o parte, nu pot să mă duc așa repede cu asta. No. Dar cum ai zic, acum face? Break. Dă-i. Fantoma. Pickens. Să-l aranjez puțin aici. Scavy. Har. Omul de foc. Bookshop. Chiter. Fuhar. Robot. Pilotul fantomă. Zombie. Shaggy. Scooby. Daphne. Kate. Marwick. Polly. Mar. Vreau pata. Am apăsat pe un buton ce din greșeală. Am apăsat pe un buton ce? Avionter. Zap. Nu mai sări dintr-o parte în alta, măi, Luci, că nu pot să duc camera așa repede. Ramon. Doc. Thomas. Flo. Gata? Ia să te văd. Să te văd și pe tine.